Trei aleși pe listele de supleanță PSD, PNL și AUR, partide reprezentate în Consiliul Județean Telorman, au depus astăzi jurământul de investitură după ce le-au fost validate mandatele. Momentul festiv a avut loc la începutul ședinței extraordinare convocată pentru constituirea comisiilor de specialitate. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorului județului Telorman. Așa să ne ajute Dumnezeu! Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor județului Telorman. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor județului Telorman. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Consiliul Județean Telorman are în componență 30 de aleși de la 3 partide și președintele care vor lua decizii în acest mandat. După ședință, comisiile de specialitate nou constituite s-au întrunit separat pentru a-și alege președintele și secretarul.